Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână, la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă. Bună seara și bine v-am regăsit! Deși există puține afaceri la țară, moldovenii sunt foarte entuziaști atunci când vine vorba de lansarea unor proiecte în sate. Unii sunt încurajați de diferite proiecte, iar alții vin cu idei din străinătate. Astăzi vom discuta despre istoriile acestor oameni care au reușit să dezvolte afaceri de succes acasă. Veți afla ce stă în spatele acestor succese, cum îi încurajează statul și de unde s-au învățat să facă afaceri. Despre toate acestea discutăm cu invitații acestei ore, cu Vitalie Lazar, director incubatorul de afaceri din Nisporeni, și cu Buza Leon, președintele Asociației Micului Business din teritoriu. Bună seara și bine ați venit! Bună seara! Emisiunea de astăzi este realizată în format duplex și în studioul de la Chișinău avem prezentă pe doamna Nina Costiuc, primara Comunei Budești din municipiul Chișinău. Tot mai mulți tineri din Nisporeni își doresc să fie antreprenori, nu doar simpli angajați. Au demonstrat-o și cei peste 30 de tineri întreprinzători care și-au deschis afaceri în incinta incubatorului de afaceri din Nisporeni. Vă invit să aflați ce stă la baza succesului. 30 de antreprenori din raionul Nisporeni își dezvoltă afacerea proprie în cadrul incubatorului de afaceri din oraș. Agenții economici beneficiază de spațiu închiriat la un preț minim, sprijin logistic, dar și de instruirea necesară pentru a-și dezvolta afacerea. Scopul incubatorului de afaceri din Nisporeni este de a oferi susținere antreprenorilor începători din regiune. Pe parcursul a 3 ani de activitate, cifra de afaceri a tuturor agenților economice din incubator a demonstrat o creștere evidentă an de an. Pe parcursul anului trecut, rezidenții incubatorului de afaceri au demonstrat o cifră de afaceri de 36 de milioane, cu 2 milioane mai mult decât în anul precedent, iar au achitat taxe și impozite la bugetul local în mărime de peste 1,5 milion de lei. Afacerile sunt diverse, de la ambalarea produselor cerealiere, producerea lumânărilor lucrate manual, până la sectorul de servicii IT, servicii imobiliare, cele din domeniul contabilității sau juridice. În prezent, acest incubator de afaceri oferă 90 de locuri de muncă. Lucrez în cadrul incubatorului din 2016 august. Chiar îmi place foarte mult că aici chiar clienții mei au unde parca, au condiții, o cafea. Activăm pe bază de întreprindere individuală. În cadrul incubatorului suntem de la început, avem deja 4 ani. Suntem satisfăcuți cu condițiile care sunt aici. Am acumulat o experiență foarte mare. Condițiile sunt foarte bune, sunt benefice pentru a începe și a construi o afacere. Specialitatea noastră de bază sunt clăditele sub recetă franceză. Am activat în alte locații în jur de un an în urmă, după care ne-am închis activitatea, am activat doar 3 luni de zile, fiindcă în acea locație nu aveam toate condițiile. În incinta incubatorului deja avem 47 de metri pătrați, spațiu comercial în interiorul incubatorului. Oamenii din Nisporeni susțin că deschiderea incubatorului îi determină pe moldoveni să rămână acasă și să dezvolte afaceri. Este o idee bună, cred că noile afaceri vor progresa. Eu cred că e un plus pentru nisporeniul nostru, din cauza că multe întreprinderi sunt mici, nu au buget destul de dezvoltare. E o idee foarte bună, tocmai acum vin de la stomatologie. Se merită, într-adevăr, adică e o posibilitate pentru toți oamenii care nu au alt loc unde să-și desfășoare o activitate de întreprinzător. Asta e o ocazie foarte bună. Incubatorul de afacere este un loc de muncă care aș putea eu spune foarte bun.
fiindcă sunt diferite oportunități, diferite locuri de muncă unde ne putem angaja. Pe lângă sprijinul logistic necesar demarării activității, incubatorul de afaceri din Nisporeni oferă un cadru prielnic dezvoltării afacerilor prin facilitarea activităților de networking, a transferului de know-how și prin acordarea de sprijin în dezvoltarea de parteneriate. Firmelor incubate li se oferă suportul logistic și financiar în vederea participării la traininguri, seminare și conferințe. Totodată ei primesc asistență pentru realizarea strategiilor de afaceri, pentru scrierea proiectelor necesare atragerii de finanțare sau în alte domenii relevante. Rețeaua incubatoarelor de afaceri din Moldova a fost creată de către ODIM cu suportul Uniunii Europene în anul 2013. Domnule Lazar, care este rolul acestor incubatoare de afaceri? Rolul principal al acestor incubatoare de afaceri este de a crea și dezvolta antreprenori de succes în regiuni. După cum știți, la nivel de țară sunt la moment 11 incubatoare de afaceri, care ne asociem într-o rețeaua incubatoarelor de afaceri, care și noi respectiv mergem la diferite instruiri ca să putem ulterior difuza toată informația necesară la etapa de inițiere a afacerii tuturor rezidenților incubatoarelor. Ce le oferă statul companiilor rezidente în incubator? După cum s-a menționat și în reportajul anterior, în primul rând sprijinul logistic, în acest sens ne referim la spații amenajate la prețuri avantajoase, la... Plătesc o chirie foarte mică antreprenorii care stau acolo. Dacă să ne referim la incubatorul din Nisporeni, atunci să știți că ei plătesc 10 lei în primul an, a doilea an 16, în a treilea an 23 de lei pentru producere, iar pentru servicii 15, 25 de lei și 35 de lei respectiv pentru prestări servicii. Este de fapt un preț foarte simbolic care facilitează și încurajează tineri antreprenori să-și dezvolte propriile afaceri. Pe lângă acest preț preferențial, noi avem un fond revolving prin care putem să acordăm împrumuturi rezidenților incubatoarelor de afaceri ca ei să-și demareze activitățile sale. Și din denumirea de incubator, asta înseamnă că și este bine știut că primii 3 ani de activitate a noilor întreprinderi sunt cei mai vulnerabili. Și de aceea noi venim în sprijinul tuturor tinerilor și nu numai tinerilor, dar celor care se simt tineri și doresc să-și dezvolte afaceri, ca să îi ghidăm în primii 3 ani de activitate, să-i instruim, să-i consultăm, ca la finele acestei perioade să iasă în mediul economic extern în care există și să poată concura cu semenii lor. Care este cel mai mare succes al incubatorului de afaceri pe care îl reprezentați dumneavoastră? Al instituției noastre sau al rezidenților? Al instituției și al rezidenților, puteți să menționați. Vreau să spun că în fiecare an incubatorul reușește să atragă resurse financiare externe și să implementeze noi proiecte. În acest sens ne referim, chiar din primul an am reușit cu ambasada, Ministerul Afacerilor Externe al Poloniei, am creat un centru de instruire în afaceri pentru tineri, datorită căruia au fost lansate 8 noi afaceri și Consiliul Raional a venit cu porțiunea sa de grant și a finanțat 25.000 de lei pentru crearea 8 noi afaceri din raion. Ulterior am dotat incubatorul cu panouri fotovoltaice pentru producerea energiei electrice, astfel incubatorul să devină o instituție mai dependent financiar de către Consiliul Raional Nisporeni. Avem încă 2 proiecte deja implementate cu Ministerul Afacerilor Externe al Estoniei, prin care tinerii din Nisporeni au învățat cum se produc produsele, cum se le poată exporta, să le vândă. În acest an, deja începând cu luna septembrie, femeile din raion și din regiune vor putea la fel să participe la în acest proiect prin care vor fi instruite, vor putea și ele să producă produsele sale proprii, să le iasă cu dânsele pe piață
și să vină niște experți străini să le ajute în dezvoltarea ideilor sale de afaceri. De ce merită să-ți începi business-ul într-un incubator de afaceri? Pe lângă chiria mică, ce alte avantaje ar avea un tânăr antreprenor? Consultanță și mentorat permanent din partea incubatorului de afaceri. Adică dacă ești tânăr și vezi undeva că ai careva neclarități, atunci noi suntem alături, noi... Aici poți să primești tot sprijinul necesar. Exact. Noi aducem chiar și experți de la Chișinău, experți chiar și prin antreprenori mai de succes din raion, vin și stau la o masă rotundă cu tineri antreprenori, le sugerează cum să se dezvolte, cum să-și găsească parteneri, cum să... Și au totuși ceva de învățat, chiar și Corect. cei cu experiență. Fiind în afara incubatorului, aceste oportunități chiar nu le poți găsi și este foarte greu singur să te determini unde ți este eșecul. Dar aici chiar eu cred că este un loc binevenit unde antreprenorii chiar sunt bucuroși de serviciile pe care le sunt oferite. Domnule Buza, care sunt problemele cu care se confruntă tinerii antreprenori? Tinerii antreprenori se confruntă cu multe probleme, dar, la părerea mea, sunt principalele. În primul rând, lipsa de informații. Un tânăr antreprenor, el trebuie să știe unde să adreseze ca să dea o calificare pozitivă a întrebării. Accesul la informație este principala problemă? Eu socot principala problemă. Este informații pe internet, este peste tot informații, dar informații concrete, dacă el vrea să deschidă o afacere, ce pași trebuie să urmeze și la cine să se adreseze. Și eu văd rezolvarea întrebării acestea numai prin secția de economie de la consiliile raionale. Adică acolo trebuie să fie specialiști care să ții legătură cu Ministerul Economiei, să fie la curent cu toate întrebările și când se adresează un tânăr antreprenor care vrea să deschidă o afacere, să primească toate răspunsurile de care are nevoie. Să primească toate răspunsurile. Altă întrebare este lipsa de consultații juridică. Sunt acum juriști, sunt acum avocați, sunt mulți, dar tânărul antreprenor tot trebuie să știe că este locul, adică administrația publică locală din nivelul 2, unde un lucrător din secțiile de economie trebuie să fie jurist, numai decât trebuie să fie jurist, și când e necesar pentru dânsul o consultație, știi că are la cine se duce. Ceea ce nu putem să vorbim și să spunem de secție de economie la noi din raion, fiindcă din 5 angajați sunt numai 2. Înțelegi? Și chiar n-are cine îți să ofere asemenea consultații. Să oferă asemenea consultații. Și clar că principalul pentru tinerii antreprenori, acei care deschid afaceri, eu socot că sunt acele credite care trebuie să le primească cu o dobândă foarte mică. Eu am fost la un seminar în Germania și tinerii antreprenori care deschid afaceri nu plătesc dobândă deloc, adică la băncile comerciale o plătesc statul. Adică îi încurajează pe dânsii. Vă dăm credite, numai că acolo este o condiție. Că tot ce își folosești în afacerea ta, mergi vorba de utilaj și așa mai departe, să iei de producere germană. Nu se iei din Franța, nu se iei din altă parte, dar să iei din Germania. Și creditele primești fără dobândă. Și asta îi încurajează pe agenții economici. Uite, îmi dă credite fără dobândă, dar... Și de ce mai au nevoie companiile pentru a se dezvolta? Companiile, eu socot că au nevoie la început, când deschid afacerile, să fie o facilitate, eu știu, de stat, 3 ani de zile să nu plătească impozite și taxe locale. Și eu sunt convins că prin metoda aceasta vor veni mulți. Companiile, antreprenorii s-ar dezvolta mai bine. S-ar dezvolta mai bine și s-ar deschide mai mulți antreprenori vor deschide afaceri. Cu atât mai mult că vor veni mai mulți de peste hotare, din diaspora, fiindcă mulți stau cu gândul să vină înapoi și chiar au planificat să deschidă o afacere, dar așteaptă poate să vadă atârnarea statului față de acești antreprenori.
Și cu cât mai repede noi o să facem lucrul acesta, cu atât mai mult o să menținem populația la noi în Republică. Fiindcă mulți leapădă și pleacă. Chiar își Dumneavoastră sunteți antreprenor. Cum este să fii antreprenor în Moldova? Păi, din ce am spus eu, până când statul nu ne poate oferi nouă ce am spus eu, să ne dea credite fără dobândă, să plătească statul. Sunt multe probleme ca să fii antreprenor în Moldova, dar dacă ești curajos și vrei să muncești, vrei ca să ai rezultate, se poate de lucrat. Și în Moldova. ce vă motivează? Ce vă determină să continuați și să vă dezvoltați? Păi noi la sate mai mult ne determină mândria. Noi suntem mândri, suntem de satul Bălăurești și dacă am deschis o afacere, e reușită, sau nu e reușită, dar trebuie să mergeți mai departe. Trebuie să mergem mai departe, să arătăm sătenilor că noi putem să muncim, noi putem să oferim servicii, dar la rândul său ar trebui și statul să acorde o atenție mai mare la tinerii antreprenori. O familie tânără din Budești a reușit să dezvolte o afacere profitabilă la țară. Familia a înființat o cantină și o sală de nunți. Vă invit să aflați ce stă la baza succesului. Tot mai mulți moldoveni decid să se lanseze cu propriile afaceri, indiferent de zona în care locuiesc, iar întreprinderi ce activează în localități mici astăzi nu mai sunt o noutate, ci un mers firesc al lucrurilor în contextul socioeconomic al secolului 21. În comuna Budești, municipiul Chișinău, la numai 10 km distanță de capitală, o tânără familie de asemenea a decis să-și construiască propria afacere în domeniul alimentației publice și a deschis primul restaurant din localitate. Eu cu soțul am decis să deschidem o mică afacere într-o localitate rurală. Ne-am gândit că în localitatea Budești nu există vreun restaurant și eu cu soțul am spus, hai să încercăm. Am început, nici 20.000 de lei n-am avut, pe care am mers la bancă, mi-au oferit mai multe credite bancare. Așa a început o nouă afacere. Din start era doar un teren pe care s-a lucrat, în care s-a investit și numai peste un an ușile restaurantului deja s-au deschis pentru a găzdui primii săi oaspeți. Iar acum un an, soții și-au zis să încerce să ofere servicii similare și pentru un alt grup țintă. Noi avem și o cantină pe traseu M14. Acolo nu noi am construit-o, dar am luat în chirie, am făcut reparații. Am spus, să încercăm și ceva pe traseu. Acolo primim orice trecător. Facem plăcini calde ca la mama acasă sau ca la bunica acasă. Gestionând afacerea în domeniul alimentației publice, familia Fuma a reușit să ofere peste 7 locuri de muncă pentru localnici, astfel să aducă propriul mic, dar semnificativ aport în dezvoltarea economiei locale. Tot venitul care îl facem, permanent îl investim. Chiar recent am construit o bucătărie nouă, cu utilaje noi, moderne. Vrem să asigurăm lucrătorilor și angajaților restaurantului condiții mai bune, mai moderne și atât pentru ei cât și pentru clienții noștri fideli. Deși își desfășoară activitatea într-o localitate rurală, Deana nu duce lipsă de clienți. În sezonul cald, petreceri se organizează aici în fiecare weekend. În mod special, localul este preferat de tinerii care decid să întemeieze familii, întrucât oferta de aici este una cu adevărat avantajoasă, iar Deana împreună cu soțul ei fac tot ce le stă în puteri pentru a organiza un eveniment de neuitat. Noi am rămas în Moldova, în Budești, fiindcă aici ne-am născut, aici trăim. Aici oamenii ne cunosc, ne susțin toți, chiar și autoritățile locale, cum ar fi primăria. Oamenii au încredere în noi. Noi oferim foarte multe servicii. Primarul Comunei Budești este de părere că lansarea propriilor afaceri în localitățile mici oferă posibilitatea de a trăi și a activa pe nou, împreună cu oameni curajoși și dornici de a contribui la schimbări la ei acasă. Este foarte important ca autoritățile publice locale să susțină
doritorii de a investi, a deschide locuri noi de muncă și impactul sigur că este în beneficiul localității, fiindcă apar posibilități de a mări baza impozitabilă, participarea cetățenilor în viața comunității. Este cel mai important pentru viața nouă normală. Avem o satisfacție morală în activitatea ce o desfășurăm. Învăț foarte multe lucruri noi. Am o sferă vastă de comunicare. Îmi place ce fac, îmi place să ofer ajutor oamenilor și să lucrez în sfera comerțului. Și anume asta contează cel mai mult, spune tânăra antreprenoare Diana Fuma. Atunci când ai curaj, susținere din jur, dar și încredere în activitatea pe care o desfășori, neapărat izbutești și îți atingi scopul. Iar acum vom merge la Chișinău. Am o întrebare pentru doamna Costiuc. Doamna Costiuc, vă rog să-mi spuneți ce afaceri se pot deschide la sat astfel încât oamenii să nu mai fugă la oraș? Mulțumesc mult. Întrebarea este foarte vastă. Ce pot face ca să nu fugă oamenii? Mai întâi trebuie să ai unde fugi și cu ce fugi. Este foarte bine spus de către domnul de la Bălăurești că pentru a deschide o afacere trebuie să ai foarte mult curaj, trebuie să ai susținerea familiei și trebuie să ai și un spațiu normal de activitate. Este important atitudinea administrației publice locale față de oamenii care vor să investească, deci să nu existe diferite obstacole, dar să fie încurajați. Sigur că cel mai important este ca băncile, dar politica, cred că a statului, trebuie să fie schimbată în folosul antreprenorilor care vor să-și deschidă o afacere, antreprenorilor tineri, doritorilor de a deschide o afacere, dar și nu numai tineri, depinde de toți tineri cei care sunt la început și este important ca băncile să nu-și pună atât de mare procentul, fiindcă este imposibil, practic, ca neavând surse financiare din familie sau de peste hotare, dacă lucrează cineva peste hotare, ca de la început să te încumeți, să faci o afacere numai cu banii luați în credit, este foarte, foarte problematic. Domnule Lazar, este acest agent economic din Budești un bun exemplu pentru alți antreprenori de la țară? Sigur, este un bun exemplu. E mai greu să faci o afacere la țară, fiindcă numărul populației în localitățile respective este cu mult mai mic, atunci puterea de cumpărare a oamenilor este mai mare și este mai mică și respectiv agentul economic este mai greu să se dezvolte. Însă, odată început o afacere la țară, poți să o extinzi și în orașele mai mari. Este un exemplu bun, cel care l-am văzut la Budești și bucurător că tinerii rămân totuși acasă și au curaj, au susținere, cum a spus și doamna primar, că într-adevăr este nevoie în afaceri de susținere, atât psihologică și familiară. Și atunci, cu îndrăzneală, toți tinerii vor reuși, doar trebuie să aibă curaj. Domnule Buza, în opinia dumneavoastră, care sunt provocările specifice cu care se confruntă întreprinderile mici, nou create și cele existente din Republica Moldova? Eu aș spune că provocările sunt multe, dar în primul rând eu aș propune că trebuie de perfecționat legea codului fiscal. Nu e normal lucru. Ce anume trebuie de perfecționat în codul fiscal? Privitor la amenzi. Nu e normal lucru. Un agent economic care are rulajul de 100 de milioane și unul de 1 milion de lei, primește tot acele amenzi. Păi noi sunt așa cazuri când vine revizia și are rest de marfă în depozit de 100-120 de mii de lei, dar primește amendă de 80 și 100 de mii de lei. Păi niciodată nu o să dezvolte
agentul ăsta economic, adică business-ul mic și mijlociu, față de agenții economici care cifra de afacere e mai mare. Într-al doilea rând, ar trebui să punem agenții economici pe aceleași condiții. Dacă vorbesc real, ea ca comercializarea combustibilului, benzinăriile care lăsate, care practic lucrează la zero, dar mă rog, suntem nevoiți să oferim servicii, fiindcă le-am deschis, comercializăm pe an undeva 100.000 de litri de combustibil. Licența o plătim la stat 13.000 de lei. Pe când alții care comercializează 4-5.000 de litri de combustibil plătesc 26.000. Licența trebuie să fie pusă după cantitate de combustibil care o realizează. După volumul de vânzări. După volumul de vânzări. Numai nu în detrimentul micșorării veniturilor în buget. Este prevăzut că undeva 1.000 de litri comercializată trebuie să plătești 40-45 de lei, lasă 50 de lei. Adică noi dacă vindem 100.000 de litri, trebuie să plătim 5.000 de litri. Acela care vinde 5.000 de litri trebuie să plătească 20, trebuie să plătească concomitent cât îi revine. De atâta nu e decalajul ăsta între agentul economic cel mic și agentul economic cel mare. În sat, când am transmis că o să vin la emisiune, foarte mulți s-au strâns acolo oameni de la țară care muncesc și ne-au spus, ridic întrebarea, au trecut timpurile când subvențiile se dau numai la cei care cumpără tractoare, să vii, să livezi, construiesc frigidere și așa mai departe. Adică banii publici îi primesc o parte de oameni, dar banii publici este impozitele la oameni. Ar trebui o parte, nu spun că jumătate la jumătate, poate o parte, două părți să primească aceea, dar o parte să fie dată la suprafață. Noi am prefăcut oamenii de la țară când au cu și ținea un animal și niște păsări. Fiindcă serviciile scumpi, suprafața e mică și neprimind subvenții, primesc acolo 10% de la persoana care face servicii în agricultură și închipuiți, la noi e 44 de ari suprafața teren arabil. La 44 de ari, dacă primești 3 tone de grâu la hectar, 1200, 10%, 120 de kilograme de grâu. Ar trebui de împărțit subvențiile astea, de dat și la aceea, că eu știu ce înseamnă acei care se dezvii viața asta, economia. Da, am înțeles, trebuie să fie o echitate între... O echitate socială trebuie să fie, o echitate socială. Eu văd, sunt foarte multe întrebări unde noi plătim foarte multe taxe neîntemeiate. Eu aș spune că ar fi bine ca în timp apropiat de creat un grup de lucru la nivel de experți de la guvern, de la Ministerul Economiei, de făcut adunări cu agenții economici prin sate și să ne expunem părerile privitor la cele taxe pe care le plătim noi neîntemeiat. Pot să vă dau o pildă? Foarte pe scurt. Pe scurt. Pentru ca să începi sezonul folosirea gazului natural, că de obicei se face asta toamna în luna septembrie, în luna octombrie, trebuie să prezinți un dosar, dintre care un act de la pompieri care costă 216 lei, adică ai un aragaz într-o cameră și pompierul, ca să-ți permite să folosești gazul, trebuie să primești actul ăsta de la pompieri, că coșul de ventilație, care îl punem unghiere acolo, cum are fiecare acasă, este. Iar că eu pot să arăt, este. Dar ce acel care pune coșul ăsta de ventilație și l-a pus să-l scoată sau ce? Trebuie să plătești 216 lei. Da, am înțeles. Noi la întreprindere avem în 4 camere. Adică eu trebuie să plătesc 800 ceva de lei
și trebuie să-i plătești drumul undeva 1000 de lei, le plătesc degeaba. Și nu numai este, mai multe sunt. Da. De lipsă de timp, e detașere. O să mai spuneți pe parcurs. Da. Iar acum vom merge din nou la Chișinău. Doamnă Costiuc, vă rog să-mi spuneți dumneavoastră cu ce provocări se confruntă businessul mic din Budești și cum administrația locală susține întreprinzătorii. Deci eu cred că trebuie mai mult timp să fie în emisiuni pentru ca să asculte și să fie auziți antreprenorii de toate problemele care se ridică de către domnul antreprenor de la Bălăurești. Cum e acolo, așa e și peste toată Republica. Deci vreau să spun că pentru a deschide o afacere sau a primi o autorizație, noi, administrația publică locală, deci notificăm că coordonăm și suntem de acord ca agentul economic să-și desfășoare activitatea în teritoriu. În rest, antreprenorul trebuie să meargă la nivelul 2, la Direcția Comerț pentru a depune cererea, a plăti pentru ea și sub propria răspundere să declare că are toate autorizațiile. Referitor la autorizații, sunt și eu de acord că ar trebui de revizuit situația cu plata. Dacă întreprinderile de stat, pompierii, sănătate publică, veterinarie și așa mai departe. Deci acestea sunt servicii de stat care statul le oferă antreprenorilor. Și nu mai pot spun că și administrația publică locală pentru a primi niște avize de deci a comanda un proiect, fie de infrastructură, deci mergem după avize și aceste avize, deci cerând avizul, trebuie întâi să plătești și după aceea, numai ca să vină în teritoriu, să deplaseze agenții, experții pentru a primi avizele acestea. Eu cred că aici domeniul acesta trebuie de revizuit de către stat și de văzut ce am putea să facem ca avizele astea să fie fără plată. Dacă statul oferă cer aceste avize, ele trebuie să fie, cred eu, oferite gratis. Să punem numărul la dezvoltarea concret a antreprenorilor, dar nu mai declarativ. Cu referitor la agenții economice, antreprenorii care vor să-și desfășoare o activitate. Incubatoarele sunt lucruri buni. 11 incubatoare. Dar noi avem, deci pe tot teritoriul public, eu cred că asta este puțin. Trebuie cu informațiile să venim mai aproape de oameni și deci să informăm oamenii mai concret de unde și unde pot să acceseze pentru a primi granturi și aceste granturi trebuie să fie, condițiile trebuie să fie tot una, atât în municipiul Chișinău, de exemplu, ca să construiești un frigider, dacă ești în raion, 40% se oferă grant. Dacă ești în municipiu, 20%. Toate aceste lucruri nu este echitate și pun semn de întrebare. Doamna Costiuc, de ce depinde crearea unor afaceri în mediul rural? În mediul rural sau în mediul deci de oraș, cam vreau să spun că este foarte greu în localitate, în sat, ca să-ți inițiezi o afacere. Fiindcă, după cum s-a spus, depinde de numărul de populație, depinde cât de aproape ești de oraș, fiindcă, de fapt, cel mai mult începătorii vor să investească în servicii. Sigur că este important ca oamenii să aibă posibilitate de a avea mai multe servicii și la țară ca și la oraș. Dar depinde de curajul oamenilor
care vor să inițieze afacerea, de pregătirea lor ca atare. Vreau să pun accentul că trebuie să ai și studiile necesare pentru a avea succes într-o afacere. Este greșit când se gândește că, neavând studii speciale, fie economice, fie agricole, poți să te ocupi cu agricultura. Dacă nu ai studii anumite, o experiență anumită în agricultură sau în domeniul de deservire. Vreau să spun că deci Diana cu Alexandru, ați văzut în reportaj, ei au început fiind foarte tineri acest business și ei învață deci permanent cum să ai, să-ți desfășori activitatea, cum să-ți faci business planul, cum trebuie ca să atragi oamenii, cum să faci sfera aceasta de deservire ca ea să fie mai atrăgătoare. Sunt foarte multe lucruri care trebuie să le înveți, să le cunoști. Și deci eu încurajez tinerii din localitate ca ei să meargă și să, paralel cu afacerea, să facă și studii profesionale. Domnule Buza, ce ar trebui să facă statul ca să atragem moldovenii cu experiență să investească banii în afaceri? Eu spun concret ce ar trebui să facă statul și cu cât mai bine, cu cât mai repede, cu atât mai bine ar fi. Eu aș propune ca de creat un program național pe anul 2019-2020, locuri de muncă pentru oamenii din Moldova. Pentru asta trebuie implicat administrația centrală, administrația publică locală de primul, de a doilea nivel, planurile economice de dezvoltare, să ridicăm planul de dezvoltare economice care sunt primite la consiliile regionale și statul să creeze condițiile necesare pentru oameni ca să deschidă afaceri. Dar în primul rând, socot eu, că trebuie să primească colegii ca să fie primiți de impozite și taxe locale timp de 3 ani de zile. Să fie scutiți de impozite. Să fie scutiți. Eu sunt convins că o să vină foarte mulți de peste hotare și o să investească banii acasă. O să investească banii în țară la noi, în satele lor, o să creeze locuri de muncă și încă un lucru ce propun eu, pentru fiecare loc de muncă, statul să ajute agentul economic. Eu știu, până la 5 locuri de muncă sau până la 10 locuri de muncă, 20.000 de lei pentru fiecare loc de muncă. De la 10 până la 20, 30 și de la 30 în sus, 40.000 de lei pentru fiecare loc de muncă. Fiindcă la începutul afacerii sunt foarte multe probleme care agentul economic tânăr nu le poate rezolva. Numai ca să vorbim, instalarea luminii, care majoritatea business-urilor cere ca lumina în încăpere să fie cu 3 faze, cum spune. Numai asta costă peste 1.000 de euro. Peste 1.000 de euro, fiindcă eu singur m-am pălit cu lucrul acesta. Eu știu un agent economic din Seliște care a cumpărat utilaj de peste 500.000 de lei privitor la ambalarea fructelor uscate și a cheltuit toți banii. Și când a ajuns la Camera de Comerț și Industrie la Ungheni, ca să-și formeze brandul lui, și nu i-au mai ajuns bani, și-a ieșit cu propunere, haideți să facem contract și banii ăștia cât trebuie să plătesc eu, îi plătesc timp de 3 ani de zile, îi plătesc, dar acum nu i-am nimic, nu. O lepădat și de utilajul conservat, eu personal l-am văzut, și de utilajul conservat, el a plecat în Rusia să mai facă bani. Păi, dar el crea câteva locuri de muncă acolo, crea. E nevoie de susținerea statului. Este nevoie de susținerea statului. Cum s-a luat inițiativa? Domnule Lazar, care sunt programele și proiectele prin intermediul cărora sunt finanțați agenții economici și ce domenii acoperă acestea? De fapt, cunoaștem că
Există în agricultură, sunt subvenții care sunt date agricultorilor pentru investiții pe care le efectuează în diverse domenii. La nivel de Organizația de Dezvoltare a Întreprinderilor Mici și Mijlocii implementează diverse proiecte, precum ar fi femei în afaceri, acolo unde femeile, dacă au afaceri, pot să depună planul de afaceri și dacă trece acel concurs, atunci îi se acordă un grant de până la 165.000 de lei. De asemenea, este programul PARE 1+1 pentru persoanele care au lucrat sau muncesc peste hotare. Sunt binevenite investițiile lor să fie introduse în economia Republicii Moldova și atunci statul subvenționează și aici cu 250.000 de lei. Această suma de 250.000 de lei o pune atât antreprenorul cât și statul garantează 250.000 de lei și sunt un șir de multe programe pe care doar trebuie să mai este MACPI unde până la 300.000 de euro. Sunt programe mai de învergură, atunci fiecare antreprenor care vrea doar să-și dezvolte afacerea trebuie să se informeze corect și atunci chiar de ce ar trebui să sunt. țină cont firmele și antreprenorii atunci când se înscriu să acceseze acești bani nerambursabili? Trebuie să fie atenți la condițiile de eligibilitate, la criteriile de selectare și atunci ei, dacă sunt eligibili și respectă toate condițiile de a participa la aceste concursuri, atunci au toate șansele să câștige. Domnule Buza, eu aș interveni aici. Sunt foarte multe proiecte și într-adevăr ajută statul, ajută. Dar merge vorba că statul ajută după ce să înșești tu afacerea. Dar ca să înșești afacerea trebuie să intervină statul. Ca să-ți creeze condiții, să te încurajeze să înșești, să deschizi afacerea și pe urmă să intri în programele astea. Într-adevăr sunt multe. Incubatorul de afaceri e o soluție în acest sens pentru tinerii antreprenori care vor să-și deschidă o afacere. Îi susțineți? Desigur, chiar și în faza incipientă, chiar dacă nu are tânărul bani, resurse financiare, atunci noi venim cu împrumuturi fără dobândă. Uitați-vă, deschideți-vă afaceri și pas cu pas devii antreprenor, găsești resurse mai multe dacă ai nevoie și atunci te dezvolți. Eu cred că sunt cu adevărat o sumedenie de oportunități pentru tineri antreprenori, doar ei trebuie să fie informați, să se adreseze acolo unde este nevoie și să deschidă ușile care trebuie. Dar pentru asta trebuie insistență, trebuie puțin răbdare și curaj. Domnule Buza, care credeți că sunt domeniile de business de viitor în Republica Moldova? Domeniile de business în Republica Moldova sunt multe, în toate domeniile, dar ținând cont că la noi țara noastră este o țară agrară, trebuie să investim în agricultură și mai ales în prelucrarea producției. Noi, practic, nu avem nimic în Republica noastră pentru prelucrarea producției. Dacă în trecut, cu Uniunea Sovietică, în fiecare raion era fabric de conserve unde se prelucra producția, acum avem, nu știu, îmi pare că 3 sau 4 fabrici de conserve în Republică. Pe când ele acum nu trebuie să fie în Nisporeni o fabrică, dar 2-3 fabrici mini fabrici, înțelegi, zonale, una în zona Prutului, una în zona Balcanilor, una în zona Mileștilor încoace. Ca omul începând de la cireașă, de la vișină, ce surplus de producție are, el să aibă unde o realiza. Noi niciodată nu o să ridicăm economia țării noastre dacă o să vindem materia primă. Niciodată nu o să. S-a luat un curs foarte bun privitor la struguri, fiindcă se construiesc foarte multe frigidere și nu se realizează, adică se păstrează în frigider și se realizează atunci când este un preț convenabil la fructe și la struguri. Dar privitor la legume, mai ales la prelucrarea legumelor, nu se întreprinde nimic. Am înțeles. Să știți că unii au reușit și au dezvoltat afaceri de succes și la țară. Este și cazul unei familii din Ungheni, care acum 27 de ani a deschis o moară și o loiniță. Să urmărim acest material.
Pe lângă alte activități economice care se desfășoară în municipiul și raionul Ungheni, un loc aparte îl are domeniul prestării serviciilor sociale. În majoritatea serviciilor sociale, dacă vorbim de acele servicii de frizerie, reparație haine, încălțăminte, electrocasnice, etc., majoritatea sunt concentrate în municipiul Ungheni. Eugenia Starciuc, din cartierul Dănuțeni, municipiul Ungheni Bunăoară, a pus pe picior de activitate o moară și o oloiniță cu 27 de ani în urmă pentru a presta servicii de morărit atât pentru locuitorii orașului cât și pentru cei din satele învecinate. Odată cu independența țării au apărut niște probleme de adaptare economică. Și pe vremea aceea am hotărât noi, din motivul ăsta, să deschidem o societate cu răspundere limitată. La bază a fost prestarea serviciilor de morărit. Cumpărasem noi un aparat, am activat o lecțică, acolo o perioadă, poate vreo câteva luni, și am hotărât că e puțin și am mai cumpărat alt utilaj de prelucrare a florisoarelui. Deși de profesie este economistă, unele circumstanțe familiale au determinat-o să îmbrățișeze o altă meserie, fapt de care nu regretă acum. În trecut, când am început să activăm, avem angajați la serviciu. Și am început să mă învăț și eu a lucra la aparat, mă îmbrac în haina aceea de morari și m-am învățat paralel lucrând. Fiind printre primele întreprinderi de morărit în acele timpuri, de serviciile ei se folosesc locuitorii satelor din preajmă care spun că sunt mulțumiți de serviciile prestate aici. Noi mereu venim în clase, aici facem uloiul. Serviciile sunt destul de bune, doamna e amabilă cu noi totdeauna și rândul nu e chiar mare, asta e tot important. Acasă nu avem posibilitate de a avea toate, mai ales moară de făcătorul. Moara și cășita e convilabilă la noi și nu e departe, nu trebuie să merg la Valea Mare sau mai știu, la Știreni sau cum eram înainte. Din la sezon, toamna, mai multă lume vine și fac uloiul ăsta și bine se primește. Antreprenoarea este satisfăcută când totul funcționează bine și omul pleacă mulțumit. A însușit meseria și procesul de lucru, poate da un sfat bun clienților săi atunci când situația o cere. De gunoaie, de scai și pe urmă se pune la pres și de o parte se elimină ulei, de altă parte măcucă. Și asta e tot procedura. Trebuie să fie curată, trebuie să aibă umiditatea care necesită pentru a se extrage grăsimea care se menține în răsărit. Procedura mea e de a turna o cană de apă la un sac, așa știu, și se umezește lucruța răsărită asta și ușor se extrage. Pentru a lărgi spectrul de servicii sociale în raionul Ungheni, administrația locală de comun cu alți specialiști își propun să identifice și alți doritori ce vor să-și înființeze afaceri de acest gen. Drept unul din scopurile noastre, ca exemplu, am identificat împreună cu Primăria Comunei Sculeni crearea unui centru zonal de prestare a serviciilor sociale populației, ceea ce ar facilita accesul populației locale la serviciile menționate mai înainte și ar reduce din timp și distanță necesară pentru a-și satisface nevoile. Obiectivul de bază spre care tind specialiștii secției Economie și Reforme a raionului Ungheni este diversificarea serviciilor sociale la sat, sensibilizarea persoanelor cointeresate să practice asemenea activități.
Iar acum vom merge din nou la Chișinău. Doamnă Costiuc, vă rog să-mi spuneți dacă activitatea acestei familii din Ungheni poate fi considerată o istorie de succes. Dacă da, vă rog să argumentați. Sigur că da, dumneavoastră, după cum ați observat, este o doamnă care are studii deci speciale, a fost economist, asta stă la bază. Într-al doilea rând este curajul ei și după cum ați văzut în cadrele care au fost prezentate, doamna a menționat că a avut lucrători, acum s-a limitat și a îmbrăcat haina de morar și lucrează personal dumneiei. Deci asta vorbește despre aceea că trebuie în primul rând să te implici personal în afacere și într-al doilea rând, după cât am văzut, deci utilajul ar fi bine ca să fie modernizat. Sigur că în orice afacere, ca să o dezvolți, trebuie și să investești din venitul care îl ai ca să modernizezi, ca să faci condiții cu mult mai deci performante, să asiguri și cerințele ecologice și condițiile de muncă, condițiile de a presta servicii ca oamenii venind la moară să fie ca un punct de atragere, nu numai pur și simplu că omul își deci primește serviciile necesare, dar este și un punct de comunicare. Sigur că mult depinde de curaj, de inovație și de insistență. Doresc numai succes și curaj, fiindcă după cum vedeți, pentru a fi antreprenor în orice țară, trebuie să te bazezi pe cunoștințele tale, să te dedici muncii și numai atunci poți să ai succes. Domnule Buza, cum încurajăm oamenii să dezvolte astfel de activități? Dar vă rog foarte pe scurt, pentru că suntem la final de emisiune. Cum încurajăm oamenii? Da, să dezvolte afaceri în localitățile mici. Păi, ceea ce înseamnă înainte, dacă o să implici statul, oamenii să fie curajoși, o să deschidă afaceri. Oamenii trebuie să simtă suportul statului la început de deschidere a afacerii. Pe urmă, intră în programele cele care s-a vorbit, care sunt foarte bune, și pare 1+1 și femeile în afaceri, foarte bune programe sunt, care într-adevăr de asta întâi trebuie să înșechi, întâi să ai activitate, să ai rezultate și pe urmă poți primești acestea. Domnule Lazar, ce sfaturi aveți pentru cei care vor să devină antreprenori? Să fie insistenți, curajos, să facă mai multe produse pentru export, fiindcă la noi în țară puțin se consumă și atunci când se vor orienta spre export vor avea de câștigat foarte mult. Totul depinde de voi, de tineri, de ceea ce vă place să faceți. Atunci când vă place și o faceți cu ardoare, atunci un antreprenor va deveni de succes. Atunci gândiți-vă și meditați bine la ideea voastră de afaceri, care poate o frază de undeva de peste hotare, dar va fi unică în Moldova. Atunci veți deveni milionari de ce nu peste noapte. Eu vă mulțumesc pentru participare la emisiune și sper ca pe viitor să avem cât mai multe afaceri de succes în localitățile mici. Eu vă mulțumesc pentru atenție și rămâneți pe canal regional. Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative. În fiecare săptămână, la televiziunea ta. Alternative. Idei bune pentru o viață prosperă.